Bun, salutare tuturor, după cum ați văzut în video, revenim pe vechiul canal. Unii dintre voi ați avut dreptate. Trebuia să rămân pe vechiul canal, să nu mă mut. Și activitatea chiar a scăzut și mai mult pe canalul ăsta decât mă așteptam, mă așteptam să nu fie activitate mai, dar nici chiar atâta 20 de view-uri pe un video în 5-6 ore, ceea ce... Da. Deci, ne întoarcem pe vechiul canal. Ați avut dreptate, am greșit, mai greșesc, fac și eu greșeli ca toată lumea. Nu trebuia să mă mut, acum, na, trebuie să mut toate videoclipurile după acest canal. Nu toate. Mă refer la seriile de Aragami, Batman, Assassin's Creed și Skyrim. După cum o să vedeți acum, Aragami-ul l-am mutat deja. Video sau o să dispară și o să apară un alt video cum m-am întors. Dar, na, cam asta e faza. O să ne întoarcem pe acest canal. O să mut toate seriile. Chestia asta o să dispară, canal închis. Chestia asta o să dispară, dar... Durează până aparent YouTube-ul procesează anumite chestii, pentru că mai întâi trebuie să te duci pe Google, schimbi acolo. După aia trebuie să aștepți o oră, două, poate chiar și o zi întreagă, câteodată se întâmplă să mai apar 24 de ore până Google-ul trimite mesajele la YouTube, YouTube-ul procesează chestia asta și na. Dar, na, Aragami deja l-am mutat, toate cele 9 episoade și mai sunt 6 părți pe care alea nu le-am pus nici pe canalul actual. Dacă dați acum pe canalul actual, adică pe ăsta pe care o să de fapt pe care vedeți video-ul ăsta acum, nu mai este niciun video. Pe toate le-am pus pe privat și o să le mut. Sper că s-au pus pe privat, și puțin așa mi-arătau când am pus pe privat. O să le mut pe, cum zic, o să le mut pe acest canal. Azi pun un video cum am revenit pe canalul acesta, mai exact, adică cum am revenit, nu cum am venit, cum am revenit. O să dau drumul la tot Aragami azi și mâine probabil o să mut în celelalte. Cred că mâine mut Assassin's Creed-ul. Vreau să iau cu astea mai puține părți. Am luat Aragami că durează foarte puțin, dura 5 minute, 7 minute să fac pună câte un video pe rând. Vezi, 22, 26, 32, 42, 45, 50, 59, o oră și o oră. Adică dura foarte puțin timp între ele să pună. Ceea ce le-am luat și le-am pus pe acestea pentru că erau mai rapid. Mâine o să luăm Assassin's Creed-ul, Liberation-ul și o să-l mutăm. Asta fiind, stai, azi miercuri, da, mâine joi, vineri Batman-ul și sâmbătă vedeți și Skyrim-ul. Iar de duminică începem să punem zilnic câte un episod sau poate două, depinde de cum este activitatea voastră pe vechiul canal. Spunem chiar poate două. Mai mult de două nu cred, că pentru totuși e obositor să filmezi și pentru mine două video. În fapt nu e chiar așa obositor, că mă joc diferite jocuri, deci bine, nu mă joc chiar așa mult, dar nici nu știu de ce am zis asta. Că în ultimul timp am început să mă plictisesc de orice joc, dar fie, nu contează. Da, deci o să continuăm seriile care le avem. Bine, Aragamiu o să termin cel mai repede pentru că, bine, l-am terminat deja. Dar nu știu sigur încă, mă gândesc la o anumită serie, la un joc care i-am jucat partea a doua, dar nu i-am jucat prima parte și s-ar putea să facem alea două jocuri. Prima parte nu i-am jucat-o, dar a doua i-am jucat-o. Și că prima e mai bună ca a doua. Dar asta depinde după ce terminăm Aragami, nu vreau să-ți dau niciun... Degeaba am încercat să ghiciți după ce este pe desktop, pentru că nimic din ce e pe desktop nu este acea chestie. Este o chestie total diferită. Deci, da. Da, și mai avem ceva, mai avem Sherlock-ul de mutat, uitasem, cred că mâine mut Sherlock-ul de fapt. Mâine Sherlock-ul, asta fiind joi, vineri, Assassin's Creed, sâmbătă, Batman-ul și duminică venind Skyrim-ul, iar de luni, cum începe și săptămâna normală, un video sau două, depinde de activitatea voastră sau cine știe, dacă chiar sunteți activi. Dar, na, cam asta a fost și să vă zic și cu acest video, când ne mutăm pe vechiul canal. Puteți să ziceți ce știu că am greșit, na, nu trebuia să mă mut, dar sincer și acum chiar mă întreb și eu, ce naiba a fost în capul meu? Ce naiba a fost în capul meu?
Dar, na, revenim la vechiul canal, la vechiul program de vară. Pentru că, să fim serios, am început vacanța din cam când? Săptămâna trecută. Bine, la voi probabil încă mai este, dar... Na, revenim la vechiul canal. Și pentru cei care probabil ați terminat a 8-a sau a 12-a și dați examenul, noroc!